Bună ziua, dragi copii! Astăzi discutăm despre cum prezentăm o întâmplare într-o compunere personală. Nu este un demers simplu. De obicei avem o temă dată. Ne gândim la aceasta și alegem un personaj sau mai multe. Pasul următor este să inventăm un plan de idei. Acestea trebuie să fie câte una sau chiar mai multe pentru fiecare parte a compunerii. Cu toții știm că aceasta are 3 părți: introducerea, cuprinsul și încheierea. În introducere vom preciza personajul sau personajele, locul și timpul. În cuprins, partea cea mai mare a compunerii, povestim întâmplarea. Iar pentru încheiere avem mai multe variante. Ori povestim sfârșitul întâmplării sau poate concluzia sau impresia. Să ne apucăm de planul de idei. În introducere am ales personajul Mihai, care este plictisit, ca majoritatea dintre voi fiind în vacanță. Pentru cuprins am ales mai multe idei care să prezinte întâmplarea. Astfel, băiatul are o idee pe care o materializează apoi în camera sa, idee de care mama nu este prea încântată. În încheiere, totul se termină cu bine pentru că părinții îl iartă pe copil. În etapa următoare vom lucra tot pe ciornă și vom dezvolta ideile pe care tocmai le-am inventat. Pentru aceasta vom folosi figuri de stil sau expresii frumoase, așa cum le mai spunem. Și nu uita să scrieți cu alineat, obligatoriu câte un alineat pentru fiecare idee. Astfel, dezvoltând prima idee, este o după-amiază liniștită de vară, iar personajul nostru stă plictisit sub nucul din curte. Trecem la cuprins. Aici băiatul are o idee în momentul în care pe cer își face o apariție a o pasăre ce plutește în cercuri largi. Fără să spună nimic mamei, bineînțeles, el alergă în camera sa și se apucă să-și pună în practică ideea printr-un prototip. Bineînțeles că mama nu este foarte încântată când vede că Mihai folosise o bucată de draperie pentru aripile planorului său. Dar totul se încheie cu bine căci apare tatăl care explică mamei că ingeniozitatea copilului este un dar prețios. Totuși, Mihai trebuie să promită că va folosi doar materialele pe care le aprobă mama. Și gata, compunerea noastră este finalizată, dar nu înainte de a-i da un titlu potrivit. Eu am ales un dar prețios. Voi puteți să alegeți fiecare ce doriți. Abia acum, la final, puteți transcrie compunerea pe caiet și să mai faceți corecturi acolo unde este cazul.